Pune-l un aici, pe cub, bă. Pune. Știi că filmăm. Bun, deci... Salutare. Salutare, eu sunt Robert și astăzi vom face un încearcă să nu plângi. Să punem puțin pauza. Să facem nu cam... vrei să punem pauză la filmare ca să fac? Nu. O să pun... Gata, e destul de mic. Îl făm puțin mai mare, Gata? așa. Și să îl punem aici și să continuăm să ne uităm la videoclip. Ce drăguț. Ok. I'd fall anywhere with you. I'm by your side, swinging in the rain, humming melodies. We're not going anywhere until we freeze. Nu avem nimeni la ziua lui. Și o să punem... I'm not afraid anymore. I'm not afraid. Cred că cu asta se Fetița. Forever is a long time, but Au I copilări pentru wouldn't mine. mind spending it Au crescut by împreună. your Dar nu. side. S-au căsătorit aici, s-au făcut o casă, el s-a chimat. You came and you took us on and set it free. Every word you write is singing so warm to Cred că a me, născut înainte so de termen. warm to Cred că s-a me. I'm îmbolnăvit. torn, I'm torn. Nu mă, că s-a operat, s-a născut copilul. Uite-l, ce răgălați. Dar o problemă e că nu știu nicio videoclipă, dar cred că era bolnavă după ce s-a îmbolnăvit, după ce a născut copilul. Oh. Ce răgălați. Băi, Stai că se era... Wouldn't mind spending it by your side. Tell me every day I get to wake up to that. Smile, I wouldn't mind it. I wouldn't mind it. au trecut ani. You so know me. Edge me gently. Cred că, da, era bolnavă. Tratament. Era, cred că are cancer. A rămas sărac. Cred că este un prieten de-a lui. Privat military contractor. But Nu cred. wouldn't mind spending it by your side. Nu, ăsta e taică. Tell me every day I get to wake up to that. A, trate injuriu. I wouldn't mind it at all. You are my hero. Mind it. Este răul meu. Asta era copilul. Da. Nu, era copil... A, da, era copilul. And Și acum o să spunem video ce ne-a plăcut cel mai mult. și ce ne-a... Pe mine m-a... Haide, pune pauză, repede. Pune... Ies de aici. Da, și face cheamul o grămadă. Ce m-a întristat pe mine cel mai mult? Gata, am atâta. Dacă nu știți pe mine, mie mi-au dat lacrimile, nu cred că se vede, dar mi-au dat lacrimile. Mi era să încep să plâng, bă, să moară câinele. Pe bune că văd, chiar are lacrimi la ochi, dacă nu puteți să vedeți. Wow, asta chiar a fost ceva... Mai decât ăla care a murit atunci când reacționa, nu știu cum, la ăla care dormea și apăra atunci. E mai dramatic. Da, dar
gen sau să cred că s-a îmbolnăvit de cancer după ce a După aia se născut. duce la armată. Nu. Cred că știu de ce s-a îmbolnăvit. Cred că a născut înainte de termen, a născut prematur. Mami, și după aia a născut o fetiță. Da. Nu. Păi da, că am văzut o fată după aia. Ăla era fiul său care avea atunci o familie. Nu, că mai era unul mare și unul mic și unul mare. Care, mă? Mai era un mic, vrei să dau? Ia, mă. Bă, stai că avem Facebook, E un ca un porc. Gata? De la sfârșit era. Pune și noi. Lasă-l mare, lasă-l mare. Ok. De la sfârșit e. We fall out of line, out of Cred că... Mai. Da, mai era... Stai aici. Da, să nu murea la sfârșit. Gata, că știu, am murit ăla. Am murit ăsta. Și după aia am murit ăla. Acum o să moară și ăsta. Este el meu. Este rău meu. Aici moare împușcată în căpățâna. Uite, ăsta e fiusul. Ăsta e fiusul. Da. Și Asta... vezi că are nu. o fată? Da, are o fată. E fiica lui și tipa aia E iubită sa. e nevastă Sa, da. S-a dus la mormântarea taică-sului. Nu, dă de aici, nu mai vreau să văd dramă. Dă-i! Încearcă să nu plângi imposibil. O să mai facem și după aia și ăsta. Și cam atât cu episodul de azi, zi tu. Cam atât cu episodul de azi. Rick the Flyer! El Torito! Gata, nu mai mi-arăta rezării. Centura, nu știu, corul. Ryback m-a făcut un video să vă arate John Cena lui. Și ăla pe John Cena. Bine, închide videoul. Bun, cam atât cu episodul de astăzi și O să punem 5 videouri. noi ne vom revedea data viitoare. Să... Bă, putem să facem live. Al tău. Nu, că deja filmăm de 7 minute. Putem să facem live, bă. Îți trag live stream. Nu asta, încearcă să nu plângi. Bă, închide, că încă filmăm. Cam atât cu episodul de azi, pa!